Mă, nepoate, bă, să vezi ce pății, bă, să spui ce pății, auzi? Fi-mi-ar capul meu jurat să-mi fie. Auzi, mă, eu bag seamă prostia mea că știi lui Dumitrică și bătură joc de mine, mă. Bă, și bătură joc de mine. Stai să vezi. Acum vreo săptămână vine lui Dumitrică mic la mine și bă, neamărine, bă, ce roșii frumoase ai, bă, ce roșii frumoase ai. Auzi, dar dacă ai avea niște ouă, dacă ai avea, te-ai duce la Severin și te-ai procopsă. Cum să mă procopsesc, bă, la Severin cu ouă? Păi ce, bă, nu știi? Bă, la Severine 4-5 franci ouă, bă. 4-5 franci ouă. Uu, păi de ce, bă? Cum, păi de ce, bă? Pe acolo e șantier, bă, se face hidrocentrala, bă. E 4-5 franci ouă. Mă, când îmi spus asta, parcă m-a pusă pe foc. Stătu eu, mă gândi, mă socoti, vorbi cu Veta. Adunarăm toate ouăle, știi? Toate ouăle, la cotez din casă, tot le adunarăm. Mă dusei și la lui Ciuciulete. Mă dusei, mai cumpărai vreo 150 de ouă. Le dădei, nu mă milogii. Le dădei 1 franc pe ou. De mă întrebară ăia. Bă, Mărine, ce dai tu 1 franc pe ou, mă, când e 90 de bani în piață? Lasă-mă ce vă privește. Câștigați, treaba mea. Ia-te la ei. Mă, și făcu eu ouăle, le strânsei, le pusei în paporniță și mă dusei la Neagogu, al Uneac, la brigadier. Brigadierul nostru. Și să-i, eu plec vreo 2 zile. Nu viu la muncă. Cum nu vin la muncă, mă, vreo 2 zile? Acum te-ai găsit. Neagogule, nu vin că te mă doare la inimă. Cum te doare la inimă, mă? Eu te aici în capul cheptului. Fugi, mă, de aici, tu nu te uiți la tine, mă, că ești cât un zăplan și roșu la față ca alu Onțică. Păi ce alu Onțică n-a murit? Păi ce a murit, dar a murit călcat de trin. De trin, de ce? Ce vrei să mor și eu? Mă duc. Păi du-te la dispensar, nu mă duc la Severin. La băiatul Lunașul ăsta, doctor bun, el mai bun doctor de inimă ăsta, e băiatul Lunașul la Severin. Bă, dacă văzu omul, zice, bă, dacă te doare la inimă și te lasă inima, du-te, mă. Dar acum, când avem de secerat, mă, mâncați așa ochii, tu nu vezi câtă treabă avem, mă, că avem treabă multă, mă. Treabă multă, mă, gândi eu, dar și 4-5 franci, o treabă bună, luai ouăle, plecai la gară, mă, pusei în trin. Mă, să pu căldură în trin, bă, și o înghesuială, mâncați așa ochii. Sărea lumea din tren în gări, de sete, știi? Sărea lumea din tren în gări ca să îmburi din lubeniță, mă. Taca, cu trenul, eu pe gândul, știi, mă gândeam. Bă, când voi ajunge la Severin, mai aveam eu o treabă aici, că îl bătrân, al lui bătrân, eram eu mic. A fost la Severin și când a venit, eu l-am întrebat, bă, taicule, cum e, mă, la Severin? Și mi-a spus el, bă, mâncați așa ochii la porțile de scher, lacătul cât plosca. Bă, vorba asta, tot m-am gândit eu la ea toată viața, eram 45 de ani și să nu văzui eu lacătul. Dar acum, dacă tot mă duc și văd și lacătul. Cum ajung să-i la Severin, ce mă gândi? Mă duc întâi în piață să frâșesc cu ouăle, știi? Să scap de o grijă. Mă, să-i în piață, bă, că mă să-i în piață, mă, să-mi iese ochii din cap, mâncați așa ochii. Cât vedeai cu ochii, numai ouă, mă. Ouă peste tot, numai ouă. Mai fi fost ele și de alte, dar eu numai ouă văzui. Și 90 de bani bucata. Mă apucă un dor de la inimă, mâncați așa ochii, de adevăratele, auzi că dacă avea nașul un băiat doctor, mă duceam la el. Eu dacă văzui așa, ce să fac, bă, mă întristai de tot. Ia uite, bă, veni eu de pomană la Severin. Acum și ca ce să fac? Ai bani să mă duc să văd lacătul, la porțile de scher. Întrebai pe unii, mă, să iei acolo? Mă, mâncați așa ochii, nepoate, tu știi ce e acolo, mă? Măi, un șantier, mă, lume, mașini, lucrează acolo. Îi face stabilă la Dunăre. Stabilă, bă, câte Dunărea de mare îi pune stabilă. Păi ce e de capul ei, curge de capul ei? Bă, și dacă lacă nu văzui, că unde-o văzut-l bătrâna lor, bătrân lacă la porțile de scher, nu știu, că eu nu văzui. Șantier, atât. Mă gândi ce dacă să fac aia acasă. Când veni acasă, Veta, Mărine, bine că veni și adusă și tu ceva, da, adusă-i pe dracu. Scoate ouăle din paporiță și pune-le sub cloță. Pune ouăle sub cloță, cu o coacă căldură, cu o zăpuche, spui din ouă. De le facem dracu, de râzrâde satul de noi. Dracu a mai văzut pui fără mumă, pui fără cloță, pui din paporniță. Dracu a mai văzut. Păi ce, bă, ești năroci, eu am cloță să pun 4-500 de ouă, mă? Lasă, n-avea tu nicio grijă. 2-3 cloțe ți ajung, că uitai să spui, mă înghesui unul trin de făcut, îmi făcut din vreo 200 de ouă o ciulama, așa că ți ajunge. Uite, bă, de-aia stau și mă gândesc acum. Ce afacere făcut eu, mă, nepoate? Plimbai niște ouă diși până la Severin, de-o să iese dracu, pui voiajori, că de porunghei voiajori am auzit, dar de pui n-am auzit. Mă costă și trin 120 de lei, cheltui și 2 zile muncă. Ce afacere făcut eu? Mă, nepoate, să nu spui la nimeni, nu spui să-i ții așa că mi-ești neam, știi? Ca omul cu năduf, cu necaz, să spui la cineva. Dar să nu spui la nimeni, că află ăștia lui Dumitrică, râd de mine de leșină. Că m-aș întrebat, cum am venit, el mic m-a întrebat. Neamărine, cum fu? Cum să fie, cum ai zis tu? 4-5 franci ouă. De-aia zic că îl văd cam pe gânduri. Eu cred că caută ouă. Lasă caute, să ducă și el. Auzi, să nu mă spui. Bă, să nu mă spui la nimeni. Așa, să ducă și el.